Ați depășit limita de viteză. În 100 de metri, încadrați-vă pe banda dreaptă. În 50 de metri, încadrați-vă pe banda dreaptă. Mergeți mai departe 9,2 km. Puțin în călătorie spre Luxemburg, băieți. Vă salut! Și mai avem 42 de kilometri și traversăm la Luxemburg. Să punem și o melodie frumoasă pentru prietenii mei, cu dedicație. Când se adună toți băieții, se cutremură pereții, se zbutuie cartierul, nimeni nu ne face fel. Când se adună toți băieții, se cutremură pereții, se zbutuie cartierul, nimeni nu ne face fel. Nimeni nu ne face fel. Sunt cu frații de pahar, avem poftă de scandal și ne ia poliția. Sunt numărul 1 în zonă, toți cu pumne pe o tână, cineva o să-și o ia. Sunt cu frații de pahar, avem poftă de scandal și ne ia poliția. Sunt numărul 1 în zonă, toți cu pumne pe o tână, cineva o să-și o ia. Cineva o să-și o ia. Că vine bunii și iese pe la dacă sunteți. Și ca să nu vă ia la omor pe fiecare, ar fi mai bine să vă duceți ușurel la culcare. Nu e loc pe aici de agaric și mă refer că nu poți să fii între noi fără diplomă de șmecher. Ai alt liber ușoră să nu îți iei omor, că băieții mei iar să puși pe scandal. Că băieții mei iar să puși pe scandal. Sunt cu frații de pahar, avem poftă de scandal și ne ia poliția. Sunt numărul 1 în zonă, toți cu pumne pe o tână, cineva o să-și o ia. Sunt cu frații de pahar, avem poftă de scandal și ne ia poliția. Sunt numărul 1 în zonă, toți cu pumne pe o tână, cineva o să-și o ia. Cineva o să-și o ia.
portbagaj și cred că ne fac să ne muți din oraș. Și-aș viteză că ai dat cadar, cum îmi dau cu brandul de scade, ca pe viza matură de scandal. Ieșiți băi tată pe intervală, hai cu forța Liviu! Sunt cu frații de pahar, avem poftă de scandal. Și ne ia poliția. Sunt numărul 1 în zonă, toți cu pumnul de o tonă. Cineva o să-și o ia. Sunt cu frații de pahar, avem poftă de scandal. Și ne ia poliția. Sunt numărul 1 în zonă, toți cu pumnul de o tonă. Cineva o să-și o ia. Cineva o să-și o ia. Luxemburg! Vă salut, fraților! Sper să vă facă plăcere videoclipul ăsta, să vă placă, puține plictiseală, știți cum e. Păcat că singurel, asta este. Dar când ajung la Marsilia, poate se schimbă situația.